Facem, salut boșii! Eu sunt Fido Boy pentru voi. În acest episod vă voi face o prezentare generală. Eu locuiesc undeva, departe. Și aici, acolo, în acel undeva, e alcătuit din două părți. O parte șmecheră, luminoasă, numită Las Vegas, pentru cei din partea a doua, care se numește Jurassic Park. Și e foarte șmecher acolo. L-am numit Jurassic Park, pentru că acolo sunt mai multe animale decât oameni. Iar dacă te duci acolo dimineața, mirosul te doboară. Și vă avertizez, mirosul ăla trece și prin masca de gaze, deci nu vă duceți acolo. Și ca orice oraș, avem și un fluviu, numit Pârâu, unde trăiesc cei mai murdari somoni. Și apa e foarte curată, deci vă dați seama, somoni murdari, dar apă curată. De asemenea avem și o capitală, numită Vile, unde rămâi fără portofel, deci dacă te duci acolo, ai grijă de el. Și acum că am făcut cunoștință, aș vrea să vă arăt ce face lumea atunci când e cuprins de febră, dans. Așa face următorul individ din imagine. Fiți atenți! Ați văzut ce face lumea când e cuprinsă de febra dansului? Acum, probabil că ați auzit de stupidul joc Flappy Bird. Dar probabil că n-ați văzut când joacă Chuck Norris Flappy Bird. Ei, fiți atenți! Chuck Norris! Și cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share, ca să se auzi și prietenii voștri. Și dacă sunteți prietenii mei și bănuiesc că sunteți sau chiar veți fi, dați un subscribe. Eu sunt Fido Boy și ne vedem în următorul episod.